Salutare toată lumea și bine am găsit la un nou episod de GTA 5. Acum noi așteptăm, aș vrea să mai întâi să vă arăt un easter egg. Aici cred că la 12 noaptea sau la 3 noaptea, nu mai țin minte la ce oră, apare un OZL. Vreau să-l văd. Mai că va fi foarte, foarte mult de așteptat. Ce ora? Să vedem. 12, hai să vedem. Încă n-a apărut. Dar sunt sigur că va apărea. Cred că la 3. Da. Sper să vă placă și la 4 like-uri sau și mai multe voi posta al doilea episod de GTA 5, nu știu ce. Da? Da. Mai că trebuie să jucăm foarte, foarte mult, că mă plictisesc. Oh, de-abia unul e. Scuzați-mă că trebuie să așteptați atât de mult, dar scuzați-mă că am mișcat camera. Perfect. Eu acum pun pauză până să zic că vine fantoma, da? Bun, lume, am revenit. Și când a apărut OZN-ul ăla, habar n-am de ce. Trebuia să apară, nu-i așa? La 3 parcă știam eu că apare. Hai camera, stai odată. Stai odată, perfect. Să până la 4, dacă nu apare nici la 4, plecăm. Hai camera, stai odată. Perfect. Hai mai puțin până la 4. Ia. Scuzați-mă. Să vedem câte ore acum. Hai la 4 să vedem. A? Nu, dar de ce? Mă rog. Hai că plecăm de aici. Acest Sanchez. Stați puțin. Să nu-mi iau copyright de la YouTube și să nu-mi dea video în jos, dau pe radio. Sper să nu mă ascultă. Nu. A murit. În acest episod aș vrea să fac un challenge, să văd cât de aproape de pământ pot să deschid eu parașuta.
De pe o clădire mare, normal. Nu asta, nu asta. Merge? Mamă! În sfârșit. Am mai să mergem în oraș. Habar n-am pe unde este clădirea aia mare. Acum să mergem în oraș pe aici. Eu zic, acum să nu începeți în comentarii, folosești coduri și de-astea. Eu zic că cu codurile merge mai repede și decât să găsesc un bază sau de-astea. Dar dacă începeți să fac în comentarii cu nu mai folosi coduri pentru că ești pro și n-ai curaj să găsești nimica. Dar dacă spuneți asta, adică sigur vor fi hater, dar mă rog, chiar așa. Și da. Am parașută, am perfect. Baza militară. Baza militară, baza militară. Aircraft. This airspace is prohibited. Reverse course now. U.S. Army airspace. Oh, no. Mamă, cum a venit racheta asta proastă. Cu laser m-a luat atunci, cu laser. Bine că m-am dat aici. Oh, no. Perfect. Ai sus. Uite aia. De la Main Bank. Perfect. Era să mișc camera din greșeală, dar n-am mișcat-o perfect. Uite, ăsta e Maze Bank-ul. Nu, ușor! Mamă! Sus! Bază sus! Maze Bank. Hai! Aterizează, perfect. Și da. Ar trebui să ne băgăm codul de invisibilitate, așa că pun puțină pauză să-l caut. Am revenit. Am băgat codul, cum vedeți jos, 4 minute și 47 de secunde. Și... ia, mai avem parașută? Mai avem. 3, 2, 1 și... hai! Nu! Oh, stai.
Stai să văd ce e. 3, 2, 1 și... Parașuta! Mamă! Și... 36 de puncte. Perfect. Acum... Ce să mai facem oare? Facem puțin haos înainte de sfârșit. Scurt, știi? Haos! Perfect, avem 3 stele. Hai! Hai, poliție! Hai, taxi, hai! Tu! Câte stele avem? Cine vine pe aici? Elicopterele. Polițione! Am ratat. Păi copile, vrei bătaie? 4 stele! Dacă avem și Green Launcher. Nu vă faceți scris. De acolo elicopterul. Stai că mai avem... Stai. Vreau sticky bomburile. Sau ce vreau? Vreau asta. Nu? Trec, asta vreau. Vei muri, polițione. Vei muri. Așa. Mai avem vreo poliție pe aici? Uite. A venit și soțul pe mine. Toată lumea explodează cu mine. Scuzați-mă pentru cameră. A explodat. Kabum. Stați puțin. Camera mea a cam căzut. Să se potrivesc, să fie bine. Și da, hai! La haos! Toată lumea! Am 5 stele! Ia să vedem unde mai e, Hai să băgăm sticky bomburi. Sticky. Oh, stai că avem nevoie de asta. What? Stai că avem aici un elicopter. Sau unde e? Unde e? Acum să punem repede o mașină. A venit soatul după mine. Hai să luăm mașina să vedem cum e. Cred că mi-a spart roțile. Nu mi-a spart, e bine. Vine după mine ceva? Avem 47 de secunde! Stați puțin. Trebuie să facem codul din nou, ca să avem invisibilitate din nou. Sau
Să vedem câte minute s-au făcut. Wow! Cam atât a fost cu acest episod de GTA 5. Sper că v-a plăcut și nu uitați să dați like. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!